Eu sunt Dosunti și bine mă găsit la al doilea episod din Brazla cățeilor. Dar n-am schimb de dori pentru că mi-am dat și la Minecraft. Da. Și noi am pierdut toate itemele ca proști, deci ia stai. Da, m-am mai jucat. Mai avem doar un arc care e aproape pe lău. Ba nu, m-am jucat eu mai mult off camera. Am făcut și casa aceasta. Stai că vă arăt după ce... Asta e kitul meu, prostule. Cum ai făcut rost de el, nu? Aurul recunosc că mi-am dat eu 2 stacuri. Dar la altele le-am folosit. Le-am făcut. Hai după diamante. Ăsta am pus doar de design. Hai diamante. Stai să arăt... Hai să ne culcăm întâi. Și după să luăm diamante. Nu, eu mă ocup de mâncare. Eu mă duc să iau diamante. Care Uite. eu le iau pe ăsta. Vezi că mă duc după diamante azi, acum. Eu mă duc să fac rost de mâncare. Băi, ești nebun, Olo! Mamă, ce m-a speriat, încă mori, a? Pune-a la loc. Nu, că ți-a căzut în inventar. Bă, nu. Ba da, pune acolo. Că am luat-o că era... Vezi că mă duc după diamante. Da, o să fie o mică problemă, dar stai să vă arăt. Asta m-am chinuit eu. Cam o oră să fac rost de multul, să fac rost să construiesc casa asta. Și în rest să mă fac full de ur m-am chinuit să fac, cred că vreo 2 ore. Aseară m-am jucat mult eu. Și uite, fix în partea aia, în partea aia sunt o grămadă de dandelion și de-astea. Exact acolo l-am găsit, că am murit o grămadă de scuiduri. Și alb am folosit floricele de-alea. Am primit eu. Ce ți-a dat notificare? O secundă, stați. Ia stai că vă arăt eu. Na, iar fac ăștia cum ești pe numele meu. Iau și coulul? Să vă arăt în mare casă. Că nu avem coul deloc de când ai prăjit chestiile alea, gen. E drăguță? E. Stai că mi se duce armura. Vreau să ne facem full diamond? În episodul de azi mă fac doar pe mine. Sau te facem pe tine, vrei? Nu, fă-te tu. Fă calculul, gen. Că vreau... Iau și căulul? Ia. Vreo 38. Păi am găsit 19 căul. Iau și iron-ul? Stai să punem abonații. Sapă de aici frumos în jos. Să punem abonații. Așa, dacă vreți să apărați pe... Morș! Ce m-am speriat de un schelete. Băga mea și... Aoleu, am uitat să-mi ia sabie. Băga mea și... Bă, muriți! Bă, proști mai... Muri! Eu sunt la 100. Ce m-am speriat de ăștia. M-am speriat rău de ăștia. Să mor eu. Să punem abonații pe perete. Așa. Ultima bucată. Mă duc să craftez în casă. Frate, ia-ți crafting cu tine. Păi n-am. Stai că am eu să-ți dau unul. Că ăsta de aici. Ești aici sau? Nu, eu sunt după diamante. Sunt la 100 blocuri în jos, 100 și ceva, pentru că am calculat eu. Și la 100 și ceva de blocuri în jos încep să apară diamantele. Ai făcut bloc? Stai că ți-l dropez acolo. Dropează. Gata. Ce mi-e? Gata? Da, am primit. Așa. Faza că... da, știu cum urci. Deci, să iau oaia aia. Mor eu aici. Mă, ce cute-i dodge-ul nostru. Adică al tău, că tu l-ai Deci. construit. Iau și goldul?
Hai că să facem beacon-uri. Nu că avem o grămadă. Bine. Alea 2 stacuri care mi le-am dat eu. Bă, Deci, frate, ce ai făcut, e mă? normal să găsesc lemn la 100 de blocuri? Adică ia. Și ceva? Ia dropează-mi tu Ia un stai. topor aici, Bă. mătăluță. Ia dropează un topor și o sabie, că nu știu dacă e liniștită atmosfera pe aici. Dropează un topor și o sabie, că nu știu dacă e liniștită atmosfera pe aici. Ia uite-te. Ia scapă. Nu, Păi dar nu bine, pot să-l sparg cu pickaxe-ul, hai dăm coa. stai. Hai că punem după aia. Stai Hai, să dropează-mi iau coa. pickaxe și o... Așa. Și sabia ta. Adu-le în coa. Deci toporul și sabia. Toporul și sabia, că nu știu dacă e liniștită atmosfera pe ei, nu știu dacă sunt băieți care vor să se bată. Deci prima dată. Ăsta Ceau să-mi cadă asta în cap. și toporul. Și toporul, hai. Așa. O fi cine... Găsește emeralde pe aici. Damn. Da, n-ai torse. Iau și... Stai că fac eu torți aici. Mamă, și creeper. Așa. Primul abonat o să fie. Să-i punem pe năsuc prima dată? Ce zici? Chest. Cine? Diamante! Diamante! 4 diamante. Gia, boy, Gigi. Gia. Nu sunt sigur să pun pe două sau să fac un perete. Hai că fac un perete. Așa. Bă, la fix. Deci, primul abonat o să fie de Daria. De ce pui pe aia? Să nu mai dea dislike, că până la urmă umpeți. Mor. Bube ăsta. Bă, dar până la urmă ai dreptate de ce-l pun. Gata, l-am omorât pe fraier. Iau... Deci, iau restonul, că eu nu știu să umblu pe el. Deci. Tu. Iau restonul? Hai că-l iau. Știu eu să umblu. Bă, ești nebun, nu știu să pun unde ăsta. Cior de stat. Deci, primul abonat, taci. Prima abonat o să fie Maia Neacșiu. Neacșiu. Băga mea-aș. Oi, ce prost ești. Apoi, Andrei Z. M-am blocat. Și ultima abonat din acest episod o să fie Dăm Real. Da, păi, de ce nu? Adică stai Pag. că... Cine vrea să fie pe perete să apese butonul de like pentru că aș Să aprecia fie enorm. cuvântul dăugi în... Da. O să punem un cuvânt. cu Nightbot. Nu, că nu merge cu telefonul, le aleg eu. Așa. Deci, O să alegem câte 2 sau 1 chiar. Când sunt comentarii multe, alegem 2. nu știu, dar pentru a ajunge pe perete, trebuie să dați like la acest episod și, Aoleu, ce dă? Lasă să dau și să lăsați comentarii cu off sau dogi. Că dacă nu e dogi sau off, nu trec cu vederea deloc. N-am nem triggered.
că puteam să fac o sabie de diamond. Triggered. Cool. Hai să aplaudăm abonații care au ajuns pe perete. Deci, Mai Action, Andrei Z și Dariel Pag, cu care o să jucăm pe această mapă. Dai, nu! Era să-mi bubuie o nenorocit în cap. The Creeper. Mhm. Băga meș! Care era ăsta? Știi că, Deci, câinii știi că au un miros foarte dezvoltat. Eu miros diamantele. miroși diamantele. Eu pariu de miros. Nu știu de cum să fac rost de mâncare, că n-am... Era să cad în fucking groapa ta. Dacă cădeam, filozof, rămânem. Marș. Ne coborăm în jos. Marș. Coborăm în jos. O, mi-a dropat 2 de carne. Cam de cât o să fie seria asta? 3 de episoade, ceva, nu? Până ajungem în end. Până batem dragon. Batem dragon. Până batem fucking dragonul. Lapisul luăm? Lapisul da, că să facem enchanturi. Jmechere, chiar. Eu am level 4, tu? Eu, Dar nu de ce nu salvează mie itemele, să le bag mereu în chest. Să-mi amintești, frate, să le bag mereu în chest. păi da, nu-ți mai schimba numele. Na, și de... Acum am și eu level 1. Eu am level 4. Deci tu că de la nume? Da. Oleu, vine unul de aici, zbor pe el. Știi ce miroase? A ce? Diamantie. A diamante. Și aș aprecia enorm dacă ați apăsa butonul de like pentru a continua această serie frumoasă și mirobolantă. Așa, așa. 2 să le ardă. Intră zombie peste mine. Marș, marș. Vreau XP-ul tău. Dă-mi XP. Yeah! Diamantie, Alt diamante. Nu, alelalte le-am găsit în... gen, alea 4 diamante le-am găsit în Revive. Dar nu stai eu să le explorez pe tot. Dă-mi XP. Dă-mi. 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 Așa. Mai luăm? Stai. Nu știu, vreau să fac că episodul ăsta, cred că... Iau coul o grămadă, că văd aici. E gârlă. Gră? Deci arătăm flash-ul, se poate mânca, da. Da, dar de foame. Un stack și ceva ajunge de... Bă, folosește rotom flash-ul, știi de ce? Păstrează rotom flash-ul pentru că facem trade cu aia, ne dă emeralde. Vrei? de mare Barusan. Și încă o dată aș aprecia dacă ați apăsa butonul de like. Aici pentru fratele Dăugi. Și pentru seria lui. Bă, dar abia aștept să fac 100 de abonați. M-a făcut și Năcășelii. Apropo, dacă o să vă las linkurile prietenilor mei în descriere. Și pe al meu. Și pe al tău. Tu parcă te lăsase aici. Nu. Nu? Până la vară, până ceva de genul, că acum m-am pregătit. Cum e afară, e noapte? Ia alte diamante. Pe lângă bedrock. Pe lângă bedrock ăsta nenorocit.
Deci câte diamante? Avem 13 diamante. 13 diamante, putem să ne facem tooluri. Ce? Doar tooluri, nu armură. Dar eu fac Fă și aici, ăștia de urcat sus. eu îmi fac armură aici. Aici. Mică, dacă mă arunc și la tine, iau full damage. Mor. Da, nu mă arunc. Am chestplate și helmet de diamond, atâta. Băi, ești prost, de ce ți-ai făcut? Eu am zis să-ți faci. E, Nu-ți dau mâncare. crezi că nu pot să obțin, mă? Adică eu... Intră, mă, derbedeule. Adică, crezi că eu intră. sunt prost, nu pot Marș. să obțin? Mâncare, hai că mă urc sus, că nu Iar am un pickaxe pe leu. e un pic expelău. E. Bă, am uitat să pun pe cineva. Ce m-a speriat. Bine, în episodul ăsta o să pun mult mai mulți. Cu ăsta nu mai merge să fac 3, că e zombie, ba. Ba. Crânatul ăsta mic a venit pe mine. Moare ăștia. Mamă, Da, dar eu cum mai urc, mă? Eu cum mai urc? fă și ăștia aia. Adică să sapi în sus Da, eu... și să urci cu blocuri. Păi nu mai pickaxe. Ești prost. Fă-ți că armură și chestplate ai armură ai putut să-ți faci. Păi da, nu, Câte mă. diamante mai ai? 0. Frate, dacă toți suntem în situația asta, Da, dar stai că am lemn, am lemn și cobblestone. Nu te lasă, frățicu, nu te lasă, nu se lasă. mori, frate. XP-ul. Pune aici lemnoc frumos aici niște bețe. Așa. Și 2 pickaxe-uri. Parcă în altă versiune erau copii de dăștia, Care? de scheleți sau ce. Parcă, nu știu, nu mai țin minte. Care am luat? În 0.14.0, versiunea de întâi cu cea mai nouă, nu știu, părea Acum 2 ani. acum 2 ani, da. Boaș că mă omoară ăsta. Să mor tu cum mă omoară. Cum nu mă urc așa? Păi da. Fă și tu șuștă. Dacă veni ăla să-i dau. Sunt 2. Bă, sunteți... Bă, bubuie 1. Și? Ce propui? Să moară Gicu. Zi-mi, te rog, ce propui? Nimic, vino sus să ne culcăm cât mai repede. Păi nu pot. Nu știu cât poate Gicu de tine. Cât poate Gicu de tine, cât mai repede posibil. E noapte, nu? Ce ai vrea, sunt mulți... De fapt, am eliminat eu, dar sunt cam mulți mobi pe afară. Păi nu mai am făcut rost de 13 diamante și nimic nu mai am. Hai urcăm sus. Nu s-a spawnat niciun animal pe aici. Frate, te super dacă zic ceva? Ce? Am murit cu 3 emeralde. Nu! Ce, mă? N-am murit, ești prost? Știam eu că mă mis, dar te credeam și eu, ce naiba? Dacă mureai filozof rămâneai, că îți dădeam bucată.
Cum n-ai văzut să fie atât de noob să mor cu 3 emeralde la tine? Este câștigător. Versiunea anterioară, dacă dădeai, săreai, trăda să de 2 blocuri, practic îți dădea Boost. aoleu, mor de foame. Nu, în capul, gen, dacă dai cu capul de astea, știu că îți dădea damage, ții minte. Nu știu, vreau să strâng, să fac o... Bă, ești nebun? Deci eu m-am făcut... Îți văd numele. Mai am o inimioară jumate. Mai am o inimioară jumate. Deci dacă îmi dau un scheleton... Păi du-te în casă. Mai am o inimioară! Eu ești prost. Dar ar să Simt că ia... te urmăresc niște mobi, nu? Da! Simt. Știam eu asta. Sui, că mai am 2 de-astea de mâncare. Nu mai știu cât e până sus. Frate, uite ce scrie pe chat. Ce scrie acolo? Deci, Nu-mi dau nimic. Că acum aproape. ce prost sunt și eu, am pus arcul pe foc. Și te omor în bătaie. Nu arcul ăla de-al tău. Am făcut și eu rost de un arc. Care era infinit. Și casa unde e? Gata, o văd. Ce bine că am făcut mare dăugil ăsta. Nu mai pot, mai am o jumătate de copanel. Nu știu, hai să... Mai dă și ăla în mine. Stai că dau eu în el. Să mă stai, mă, că mă duc eu să dau în el. Câte De vieți mai mine ai? dau și eu în el. Am Marș o că- jumătate de inimă până să am full. Bă, dar avem o grămadă de găini pe aici. Păi hai să le tragem, stai. Nu știu, hai să încheiem episodul. Vino aici. Stai mic. Ce foame scăzută. Cât e? Gen, îți arată cât ai filmat? 22 de minute. Bine, oprește. Fără Așa. mine. Hai. Hai că ești aproape. Mor de foame, nu mai pot. Ce am făcut? Da, exact, mai omor, da. Hai Du-te să-mi că iau știu- itemele. L-ai luat? Nu. Ia și ia. Nu le-ai luat. Hai, las că rezolvăm noi treaba. Deci, cam acesta a fost episodul. Eu am fost Pingu, îi dau Senti. Pa, pa.